Salutare tuturor! După ploile și timpul răcoros din prima jumătate a lunii iunie, iată că în sfârșit vin temperaturile înalte. Putem spune că vara și intră pe deplin în drepturi. Ce indicatori termici ne așteaptă? Aflăm împreună! Vineri 16 iunie, vremea va fi influențată de masă de aer cu presiune, atmosferă normală. Vom avea cer predominant, însorit, vântul va sufla moderat din sud-est. Precipitații nu se prevăd. Atmosfera se va încălzi simțitor, temperaturile ajungând până la indicatorii de 36 de grade. Nu-i prea cald, cum așa, 36 de grade? Nu, asta e de călduț pentru mine. Pentru unii foarte greu, strașnic. A mie plânge, se culcă săraca pe la podele, mai pune ventilatorul, dar eu mă învălesc cu oghealul și zic, bă, da prost, coleac, s-o mai încălzi. În capitală, mercurul din termometru va urca până la plus 32, plus 35 de grade Celsius pe timp de zi și va coborî până la plus 15, plus 18 grade în timpul nopții. Ploi nu se prevăd. Te bucură canicula sau o să-ți fie dor de temperaturile mai joase, mai răcoros? Sunt o persoană care iubește mai mult temperaturile mai joase, dar canicula cum e binevenit, deoarece a fost un timp mai ploios ultimele zile și dorim să mai mergem la bazin, să ne odihnim. La nord, indicatorii termici din timpul zilei vor fi cuprinși între 31 și 34 de grade Celsius. Noaptea însă nu vom avea mai mult de 14 sau 17 grade. În centrul țării, ziua temperatura va crește de la plus 32 până la plus 35 grade Celsius, iar noaptea va scădea până la plus 15, plus 18 grade. În raioane din sud, atmosfera se va încălzi până la 33-36 grade pe parcursul zilei și se va răcori până la 16-19 grade cu plus după lăsarea nopții. Cum crezi, e posibil ca oamenii să fie mulțumiți de timpul de afară? Să nu fie nici prea cald, nici prea frig, să fie bine pentru toți? Oamenii întotdeauna nu vor fi mulțumiți. Unii iubesc căldura, alții iubesc puțin mai răcoare sau în genere mai frig. Indiferent dacă ne place căldura sau frigul, vremea toridă se va menține încă 3 luni înainte. Nu ne rămâne decât să ne adaptăm și să savurăm sezonul estival.